Doamna Codruța Chioveș și felicitări, doamnă! Da, în sfârșit, după 25 de ani, borfașii hoții de bani publici intră la pușcărie. Noi îi știam de mult timp pe toți nenorociții, adică presa scrie despre ei și justiția se uită în altă parte de 25 de ani. Dar să spunem că v-am lăsat să vedem dacă vă prindeți, nu? Repet, așa ne gândeam și noi că ar trebui să arate DNA-ul, cum arată azi, doamnă, nu cum arăta până azi, adică impasibil la furăciunile făcute de hoții de bani publici. Am să încep cu câteva elemente definitorii pentru 2014, an în care s-a remarcat o creștere semnificativă a eficienței în combaterea corupției și s-au înregistrat o serie de premiere de la înființarea DNA. Cele mai multe dosare penale înregistrate, cele mai multe dosare penale de soluționat, cele mai multe dosare penale soluționate, cele mai multe rechizitorii emise într-un an, cele mai multe condamnări în dosarele instrumentate de DNA și cei mai mulți demnitari de rang înalt investigați într-un an de zile. Da, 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 gata, am înțeles, haideți, vă mai zicem o dată felicitări că vine și 8 martie acum, dar gata. Știți ce aș fi făcut eu în locul dumneavoastră? L-aș fi chemat și pe Daniel Morar, da, da, să stea lângă mine când zic toate cifrele astea. Adică să o spun mai pe șleau, unde ascunsese domnul Morar toate dosarele astea pe care le vedem noi acum la televizor? A? Le-ați găsit greu? Făcuse un perete dublu, ceva, o trapă sub podea? Nu ne spuneți, a? E secret, am înțeles. Nu au contat și nu contează banii din conturi. Nu au contat și nu contează poziția socială sau forța financiară deținutor controlată de cei pe care îi cercetăm. Fiecare atac ne-a apropiat, ne-a mobilizat, iar solidaritatea și corectitudinea au fost cele mai importante aturi pe care le-am avut în activitatea noastră. Păi cam asta e, doamna Chioveși, bravo și înapoi la treabă, ne vedem la anul. Până atunci, serios, să-i dați sutienul înapoi doamnei Udrea, da? Nu e frumos, doamnă, vine acum și 8 martie și doamna Udrea umblă cu... Nu merge, poate lovește naibii pe cineva, provoacă vreun accident pe holurile arestului. A, doamna Chioveși, scuze, am uitat să vă spun, chiar ar mai fi ceva. 10 ani la scara istoriei unui stat pot părea un termen foarte scurt. Asta voiam să vă zic, doamnă, a vorbit și președintele Klaus Iohannis. Am înțeles din ce a zis că suntem în 2015. Important, nu?